Cum funcționează Stark Tehnologie și tokenizare? Stark este o companie panameză cu legi specifice, securitate tehnologică, un centru de inovare și o locație strategică. Este o companie de tehnologie și tokenizare a afacerilor care operează în peste 50 de țări, cu peste 4.000 de parteneri afiliați. Prin intermediul linkului personal, partenerii invită, unul câte unul, mai multe persoane să facă parte din această afacere inovatoare și extrem de profitabilă, consolidând astfel legăturile dintre investitor și industrie în mod rapid, fără birocrație și în siguranță. După înregistrarea ca partener afiliat, noul membru va avea acces la produsele pe care Stark Tehnologie le reprezintă și le oferă: Token One, Token Way, Wine. Compania atribuie un procent de bonus direct pentru fiecare produs. Token One, 3%, Token Way, 3%, Wine, 10%. Acești valori sunt direcționați către rețeaua de parteneri prin intermediul network marketing. Ulterior, Stark Tehnologie transferă valorile către companiile tokenizate, care includ industria de blocaje și artefacte din ciment, industria de saltele, industria de structuri metalici, industria de mobilier spitalișesc. Cea mai mare parte a veniturilor, peste 65%, este direcționată către industrie. Fiecare companie gestionează aceste resurse în mod inteligent în cadrul liniei sale de producție, incluzând achizițiile și vânzările, administrarea financiară și alte activități. După ce industrializarea își finalizează ciclul și utilizează valorile recepționate de la Stark Tehnologie pentru a achiziționa materii prime, acest proces generează, în final, rezultate financiare. De aici încolo, începe procesul de distribuire a rezultatelor, trimițând a doua parte a bonusurilor de rețea reziduale către biroul virtual al fiecărui partener afiliat în cadrul platformei noastre digitale. Departamentele contabil și juridic generează rapoarte și registre în blockchain. În final, ajungem la momentul închiderilor, care se realizează în modul următor: săptămânal, lunar, pentru produse, servicii și rentabilități. În acest punct vei avea returul tău financiar disponibil pentru retragere. Sau, și mai bine, cu acest sold, poți reinvesti în produsele Stark Tehnologie, cum ar fi Token One, Token Way, Wine. În această etapă, aceiași bani care au intrat se întorc către partenerii afiliați care au investit, majoratii cu rentabilitatea lor. Aceasta este Stark Tehnologie.